Salutare tuturor, eu sunt Claudiu Vaida și vă urez bun venit pe acest canal. Ciorba pe care am să vă prezint astăzi este întâlnită sub multe forme, iar eu am să vă prezint o versiune care sper să vă placă. Așadar, să ne apucăm de gătit ciorba de perișoare, căci despre ea este vorba. Voi începe prin a face supa bază de vită, iar pentru asta am pregătit o oală mare cu 4 litri de apă, în care voi adăuga jumătate de kilogram coadă de vită. Eu am lăsat-o 30 de minute în apă rece pentru a scoate sângele din ea. Dacă nu aveți coadă de vită, puteți să folosiți oase de vită. Voi adăuga 2 morcovi, o rădăcină de pătrunjel, o bucată rădăcină de țelină și o ceapă întreagă. Acum voi pune oala pe raga și voi lăsa să fiarbă la foc mic. Din când în când voi aduna spuma pentru a obține o supă limpede. Din acest moment am să las supa la fiert pentru aproximativ 2 ore. Supa noastră este gata strecurată. Acum mă voi apuca de făcut ciorba și voi începe prin a căli legumele. Într-o oală voi adăuga 100 de ml de ulei de floarea soarelui și 100 de grame de ceapă. Voi căli 3-4 minute până se moaie ceapa. Pe urmă adaug 300 de grame de morcov și 100 de grame de țelină și voi continua călirea încă 3-4 minute. Prin călirea legumelor vom intensifica gustul la ciorbă și vom da și culoare. Acum voi adăuga 2 litri de supă de vită. Voi adăuga o linguriță cu sare. Adaug și piper proaspăt măcinat. Și voi lăsa la fiert pentru aproximativ 30 de minute sau până când legumele sunt fierte. În timp ce ciorba fierbe, voi pregăti compoziția pentru perișoare și voi căli 50 de grame de ceapă cu puțin ulei. Voi căli aproximativ 2-3 minute. Pe urmă adaug 50 de grame de orez și sting cu 200 de ml supă de vită. Voi lăsa să fiarbă până absorbe orezul tot lichidul. Prin acest procedeu, perișoarele noastre vor ieși uniforme și moi, dar și gustoase. Pentru compoziția de perișoare am pregătit aici 500 de grame de carne tocată amestec porc cu vită, la care voi adăuga ceapa și orezul pregătite adineauri. Voi condimenta cu o linguriță și jumătate de sare, piper proaspăt măcinat, aproximativ jumătate de linguriță. Voi adăuga un ou întreg și o legătură de mărar proaspăt tocat. Pentru a se lega bine perișoarele, voi amesteca compoziția timp de 2 minute. Prin acest procedeu, carnea va fi mai lipicioasă, iar perișoarele noastre vor fi legate mai bine. Mă duc să mă spăl pe mâini, pe urmă să revin la voi să formăm perișoarele. Bineînțeles că n-am venit cu mâna goală, am venit cu un bol cu apă rece pentru a forma mai bine bilele de perișoare. Prima dată, voi porționa perișoarele să fie de aproximativ aceeași dimensiune. Iar acum mă voi folosi de apă pentru a forma perișoare cât mai rotunde și frumoase. Perișoarele noastre sunt formate, iar acum urmează să le fierbem. Într-o crăticioară am pus supa de vită rămasă pe foc, la care voi adăuga 50 de ml de oțet și o linguriță cu sare. Din momentul în care începe să fiarbă supa, voi reduce focul și voi adăuga treptat perișoarele, lăsându-le la fiert timp de 10 minute. Din când în când puteți să îndepărtați spuma ce se formează deasupra. După ce s-au fiert perișoarele, le voi scoate într-un bol și voi continua cu celelalte perișoare. Legumele sunt fierte, iar acum pot să termin ciorba și voi adăuga 100 de grame de ardei copți și murați, 30 de ml oțet cu tarhon și o legătură de leuștean proaspăt tocat. Gustăm ciorba și dacă este nevoie, vom mai adăuga sare și piper. Iată-ne și la finalul rețetei. Ciorba este gata, perișoarele sunt fierte, avem și carnea de la coada de vită, nu mai rămâne decât să le amestecăm și să vedem ce bunătate a ieșit aici. Preparatul nostru este gata. Ciorbă de perișoare și carne din coadă de vită.
Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să dați like și să vă abonați la acest canal. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!